Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Relația profesională și chimia intensă dintre Slatirkoglu și Halil Ibrahim au fost create în creuzetul televiziunii, devenind o poveste de dragoste epică pe care fanii lor tânjesc să o vadă reprodusă în viața reală. Această conexiune, atât de puternică și vizibilă pe ecran, a creat iluzia unei intimități totale între actori, făcând ca orice informație despre viața lor personală, mai ales dacă este dureroasă sau secretă, să rezoneze cu o forță amplificată în imaginarul colectiv. Publicul investește atât de mult în relația lor încât orice ruptură emoțională la unul dintre ei este percepută ca o suferință comună, mai ales dacă celălalt este afectat. Recent, cei apropiați producției care a reunit cuplul au fost martori la o schimbare dramatică a dispoziției lui Halil Ibrahim, o ruptură a calmului său obișnuit care nu a trecut neobservată de colegii săi de platou. Actorul, cunoscut pentru profesionalismul și natura sa rezervată, a început să dea semne de melancolie profundă, o tristețe care a transcendut cerințele oricărui scenariu și a indicat o profundă angoasă personală. Această deprimare bruscă a fost primul indiciu că ceva serios și extern lumii actoriei îi afecta sfera cea mai intimă. Cheia acestei schimbări emoționale, conform zvonurilor care circulă în presa de bârfe, se află într-un secret de familie al lui Slatirkoglu, o dezvăluire delicată pe care aceasta, într-un act de profundă încredere, a împărtășit-o cu Halil Ibrahim. Acesta nu este un scandal sau o rușine publică, ci un adevăr personal, poate legat de o greutăți, o povară din trecut sau o vulnerabilitate care a marcat istoria familiei sale și pe care a păzit-o cu gelozie de ochii publicului. Faptul că Slatirkoglu a ales să împartă această povară cu Halil Ibrahim este interpretat ca o dovadă irefutabilă a intensității legăturilor, plasându-l în cel mai intim cerc al vieții ei. Revelarea acestui secret nu numai că a demonstrat încrederea reciprocă dintre actori, dar l-a și cufundat pe Halil Ibrahim într-o stare de profundă tristețe și empatie pentru suferința pe care partenera sa o îndurase în tăcere. Actorul, cu firea sa sensibilă, ar fi fost copleșit de magnitudinea poverii emoționale a lui Slatirkoglu, asumându-și o parte din durerea ei ca fiind a sa, incapabil să suporte să o vadă pe femeia cu care împărtășește o conexiune atât de specială suferind. Această durere comună, potrivit surselor, era evidentă în privirea sa și în comportamentul său retras în timpul pauzelor de filmare. Presa, mereu dornică de narațiuni dramatice, a interpretat melancolia lui Halil Ibrahim ca dovada supremă a unei iubiri profunde și autentice, argumentând că doar o legătură de cea mai înaltă intimitate ar putea genera o reacție atât de viscerală și empatică la durerea altcuiva. Secretul lui Slatirkoglu a devenit catalizatorul pentru o nouă fațetă a relației lor. Una în care înțelegerea reciprocă și sprijinul în fața rănilor din trecut au devenit cimentul care a pecetluit conexiunea lor, transcendând flirtul superficial al faimei. Tristețea lui, în acest context, a fost un act de iubire. Dificultatea lui Halil Ibrahim în procesarea acestor informații și suferința rezultată s-au manifestat printr-o scădere vizibilă a energiei sale obișnuite și momente de introspecție profundă pe platourile de filmare. Colegii săi au observat că actorul, anterior sociabil și jovial, era acum mai liniștit, petrecându-și pauzele privind-o pe Slatirkoglu cu o expresie de tandră îngrijorare care vorbea despre o legătură creată în adversitate. Această schimbare în comportamentul său a fost cea mai clară indicație pentru observatori că mărturisirea lui Slatirkoglu i-a afectat direct bunăstarea emoțională. Misterul din jurul naturii exacte a secretului familiei nu a făcut decât să alimenteze speculațiile, fanii creându-și propriile teorii despre posibila cauza a suferinței sale, de la problemele de sănătate ale unei persoane dragi până la o veche nedreptate care a marcat soarta actriței.
faptul că informațiile provin din cercul familial al lui Slatircoglu, mai degrabă decât dintr-un scandal profesional, adaugă un nivel de respect și seriozitate situației, obligând presa să trateze problema cu prudența pe care o cere durerea privată. Această situație a umanizat-o și pe Slatircoglu, expunându-i vulnerabilitatea și povara pe care a dus-o singură, menținând în același timp o atitudine profesională în fața camerelor de filmat. Confesându-se lui Halil Ibrahim, actrița și-a dezvăluit nevoia de sprijin autentic, un refugiu sigur unde faima ei nu putea pătrunde. Curajul ei de a împărtăși acest fragment intim al poveștii sale este adevărata inimă a acestei povești, ridicând relația ei cu Halil Ibrahim la un nivel de tovărășie neclintită. Pentru Halil Ibrahim, tristețea pe care o simte nu este un semn de slăbiciune, ci mai degrabă al forței caracterului său și al angajamentului său emoțional față de persoana pe care o prețuiește. Preluând povara lui Slatircoglu, actorul s-a dovedit a fi un bărbat dispus să fie prezent în cele mai întunecate momente ale ei, demonstrând că legătura pe care o împărtășesc este mai profundă decât simpla atracție dintre două vedete. Durerea sa este o dovadă a loialității și afecțiunii sale profunde, cimentându-i imaginea de partener ideal. Zvonul despre acest secret de familie și suferința rezultată a lui Halil Ibrahim a devenit o intrigă secundară în viața lor profesională, demonstrând că viețile reale ale actorilor au adesea mai multe straturi de dramă și emoție decât orice scenariu. Povestea s-a transformat într-o poveste despre dragoste și empatie, unde durerea comună devine o forță unificatoare. Publicul speră că această criză emoțională, odată depășită, îi va uni și mai intim. Tăcerea ambilor actori pe această temă, deși frustrantă pentru presă, este cel mai elocvent răspuns la natura privată și delicată a secretului, întărind percepția că confidențialitatea este sacră între ei. Au ales să înfrunte durerea împreună, departe de controlul public, permițând doar zvonurilor să vorbească despre profunzimea suferinței lor comune. Această discreție, în era supraexpunerii, este un act de rebeliune. În cele din urmă, secretul familiei lui Slatircoglu și tristețea profundă a lui Halil Ibrahim nu reprezintă un sfârșit, ci mai degrabă începutul unui nou capitol în relația lor, marcat de empatie, loialitate și înțelegerea durerilor din trecut. Lumea divertismentului observă cu respect cum această criză privată a întărit public legenda conexiunilor, dovedind că dragostea adevărată se demonstrează în momente de vulnerabilitate comună. Pascali